Bună ziua, dragi telespectatori, sunt Gabriela Sava și vă zic bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii Eurofermă. Lumea agricolă se schimbă mereu. Inteligența, tehnologia intră din ce în ce mai mult în viața fermierilor și mai nou în emisiunea de astăzi o să vedem că intră și în viața fermelor. Fermelor de vaci, spre exemplu. Cum îmbrățișează văcarii această tehnologie, vom vedea. Dar trebuie să înțelegem că ei nu sunt genul de oameni care au stat până acum în fața calculatoarelor sau au coborât de pe platformele de jocuri. Nu este ușor să înțelegem ce poate face inteligența pentru profitul unei ferme. Cât de ușor este să lucrezi cu chipuri, cu inteligența artificială, vedem astăzi. Bună ziua! O să vă rog pentru telespectatori să vă prezentați. Bună ziua! Mă numesc Lucian Vana, sunt medic veterinar. Aici, în fața dumneavoastră, reprezint societatea MSD Animal Health, departamentul monitorizare animale. Ce înseamnă pentru un crescător de animale acest departament al dumneavoastră? Prezența noastră are un scop practic de instruire, de aducere la cunoștință, de informare cu tot ce înseamnă noutăți în acest domeniu al monitorizării animalelor. Cât de importantă e monitorizarea animalelor și cum se poate face? Este esențială. Fermierul în ziua de astăzi se confruntă cu probleme foarte mari legate de forța de muncă, își găsește foarte greu forță de muncă în fermă, iar când o găsește, această forță de muncă se dovedește a fi foarte necalificată. Din păcate, aceasta este realitatea nu doar în țara noastră, este o realitate în vestul Europei și pe tot mapa mondă. La ce ne ajută un astfel de program? Ce vom putea urmări cu el și cât de ușor se lucrează? Scopul și esența lui stă în a oferi fermierului informații utile pe baza cărora acesta să poată acționa direct în fermă. Vă dau un exemplu. Fermierul primește o alarmă de sănătate dintr-o fermă cu un efectiv de 350 de animale. Are o alarmă specific, exact țintit pe animal. Acest animal trebuie inspectat. Prin acest mod de abordare al cirezii, adică individ cu individ, fermierul poate să acționeze foarte ușor, foarte rapid, direct spre animalele cu probleme. Evenimentul Agraria este un eveniment ce nu mai are nevoie de nicio prezentare. Însă Agraria On Tour este la prima ediție și a adus în ferma familiei Băcu foarte mulți oameni ce lucrează în zootehnie, iubitori ai animalelor. De ce Agraria On Tour? Despre ce este vorba? Un eveniment menționăm sub sigla DLG Intermarketing. De ce Agraria On Tour? Nu ne aparține ideea, poate am fi vrut, dar n-am fost noi atât de creativi. Este un concept preluat din Germania, de la compania mamă, DLG. Se aplică la agritehnica On Tour. Despre agritehnica probabil că nu mai trebuie să spun foarte multe lucruri, dacă spun doar că este cea mai mare expoziție de mașini agricole din lume. Deosebirea dintre agritehnica On Tour și Agraria On Tour poate să fie mare sau mică, depinde cum ne gândim. Totul e să fie utilă. Să fie utilă, da. Dacă ne gândim mare, ne gândim că agritehnica merge de pe un continent pe altul, dintr-o țară în alta, pe diferite continente. Noi, cu Agraria, mergem în România, dintr-o fermă în alta. Ne vom concentra în prima parte pe Ardeal, pentru că trebuie totuși să recunoaștem, dacă cred că am recunoscut până acum, Agraria a ajuns să fie un târg național, poate chiar internațional, dar din punct de vedere al vizitatorilor, încă este o concentrare mare de vizitatori din Ardeal, deci de la Carpați în sus, cum spunem noi, dar și din zona de vest a țării și ceva din Moldova. Ați venit la noi în vizită, prima dată la noi acasă. Așa și este. Suntem onorați că avem așa un eveniment minunat la noi la fermă și că o să ne întâlnim cu mai mult de 100 de fermieri și e așa o oportunitate pentru noi să deschidem poarta, să arătăm tot ce știm, poarta fermei, poarta fabricii de brânză și cred că oportunitatea reciprocă și o să învățăm multe unii de la alții în timpul acestui eveniment minunat. Eu am să menționez că, deși n-am mai făcut multă vreme
emisiuni pe zootehnie. Mă simt ca în serialul acela foarte lung, Tânăr și liniștit. L-am lăsat la episodul 100, episodul 3000, suntem tot acolo, fermierul care se plânge de prețul laptelui, prețurile care cresc în supermarket și nu se corelează cu prețul la poarta fabricii. Suntem în cazul dumneavoastră într-o altă situație, cea în care dumneavoastră și procesați. Câteva cuvinte despre cum a început ferma, unde suntem și ce viitor avem. Eu am o vorbă, că nu mă plâng niciodată că nu-i pasă la nimeni. Bună treabă! Și atunci vreau să... azi nu vom putea vorbi despre necazuri, astăzi eventual vorbim despre niște provocări pe care le avem, despre lucrurile minunate pe care le-am făcut, despre fermă, despre fabrica de brânză, despre brânză, despre mâncare și... Să începem cu ferma. Ce efectiv aveți? 500 de vaci. Nu toate cu lapte, 250 cu lapte și avem o fermă de 30 de ani aproape, care a început dintr-un hobby al tatălui meu și apoi s-a transformat într-un business. Eu am venit cu 10 ani după, când a construit fabrica de brânzeturi, m-a rugat să vin să-l ajut la construcția fabricii, fiind vorba de un program Sapardi, el a zis, eu cu așa ceva nu mă ocup, te rog frumos să vii să mă ajuți, am venit să-l ajut și după aia am tot rămas să conduc fabrica de brânză. Mi-am dat seama că îmi place și am făcut asta cu mult drag. În prezent muncesc și cu soția mea în această afacere, ea se ocupă de vânzări externe, eu sunt managerul general și ne place ce facem și facem cu drag, că altfel nu ne-ar fi și nimică. Mă numesc Băcu Eremian, lumea îmi zice Miluț Băcu. Sunt fratele mai mic al lui Marius Băcu, tata lui Marius Junior. Am început afacerea împreună în 1993. Am cumpărat de la fostul CAP Unirea această fermă, locația în care se găsește acum ferma, toată ferma și plus fabrica de lapte. Aici unde ne aflăm, da, a fost o magazie de cereale al fostului CAP. Mică și cum e, s-a modernizat între timp, meritul lui Marius Junior, care a gândit dezvoltarea fabricii de lapte. A fost un grajd de vaci pe care noi l-am modernizat. De aici a plecat totul. Noi aveam și alte afaceri și de aici am investit. Am investit în zootehnie. Iar... De ce ați ales zootehnia? E unul dintre cele mai grele domenii. Păi am investit în zootehnie fiindcă în zona asta sunt multe terenuri care am început să investim în cumpărarea de utilaje agricole, pe care am început cu 100 de hectare, cu 200 și s-au ajuns pe la 900 când eram eu aici. Acum cred că se lucrează vreo 700 ceva de hectare. După ce s-a dezvoltat și a intrat Marius Junior, nu știu, din 2010 parcă, când m-am retras eu de aici, ei au făcut brandurile astea și li s-au potrivit foarte bine. Au reușit să facă promovare, să facă promovare și cu export mult, că totuși aici s-a realizat treaba cu exportul. Deci asta vă spune el mai bine și de asta. Ceea ce știu eu, v-am spus. Ați găsit o nișă foarte bună. Dacă ar trebui să încep cu sfârșitul, trebuie să spun că dumneavoastră ați reușit să exportați mult din ceea ce produceți. Nu știu ce s-ar fi întâmplat în lipsa acestei nișe. Cum ați descoperit-o și ce produse avem? Noi am făcut în... acum 20 de ani, o fabrică foarte modernă. În momentul respectiv, majoritatea fabricilor din România nu respectau normele comunității europene și atunci, imediat ce am aderat la comunitatea europeană, am avut posibilitatea de a exporta. Și laptele din fermă era conform regulilor europene și construcția fiind una nouă. A fost o oportunitate de atunci pe care... am valorificat-o ușor la început, am învățat piața aia, ne-am simțit bine în piața externă. Piața externă are o frumusețe aparte, că e nelimitată. Și
Atunci ne-a plăcut să muncim și să mergem la târguri, la expoziții internaționale și să învățăm mult despre piața asta, să aducem noi clienți și, bineînțeles, făcând asta în echilibru cu piața locală, cu piața românească. Și întotdeauna am ținut un echilibru. Cât din ce produceți merge la export? Am ținut de obicei jumate-jumate. Acum, în anul trecut, am avut un pic mai mult la export. Am avut 60% la export. Piața românească a fost mai chinuită la măririle de preț de anul trecut și atunci au avut o scădere în volume. În țările mai dezvoltate nu s-a simțit atât de tare reducerea volumelor datorită creșterilor de preț. Avem un business sănătos și frumos, de fapt două afaceri acum, fabrica de lapte și ferma de vaci. Funcționează foarte bine împreună. În anul trecut am avut în ambele companii cel mai bun an înregistrat vreodată, o creștere frumoasă. În schimb, eu cred că am muncit mai mult ca în orice an. Așa a fost efortul. Eforturile au fost uriașe anul trecut, dar și rezultatele bune. Nu ne-am lăsat, ca să nu avem de ce ne plânge. Corect. O să vă întreb cât lapte produce și dacă din sortimentele pe care le avem în spate și în vitrină mai trebuie alt lapte luat din alte părți, cum se întâmplă? Cam jumătate din laptele pe care îl procesăm în momentul ăsta vine din ferma noastră. Mai cumpărăm lapte de la câțiva fermieri locali, nu mai departe de 50 de kilometri de noi, județul Alba, județul Mureș, din totdeauna am cumpărat local. Suntem foarte atenți la materia primă, ca și la bucătărie, dacă nu pui în tigaie ingrediente bune, nu-ți iese mâncarea bună. La fel e și cu brânza și cred eu cu orice mâncare și cred că secretul gastronomiei, simplitatea și calitatea ingredientelor. Principal pe producători locali, pentru că ne dorim să promovăm comunități. Dacă ne gândim aici la familia Băcu, de la ferma cu omenie, am avut un prânz tradițional. A fost pregătit de un șef, Horia Simon, de la Clubul Gastronomic Transilvan. El a gătit, am avut brânză, deci produse mămăliga cu brânză și produsele de aici, de la ferma cu omenie, corect. Deci încercăm să promovăm comunitățile, așa cum spunea și Marius Băcu Junior, localul, vecinii, deci să creăm comunități. Aici prezenți au fost la prima ediție Agraria un tur, fermieri crescători de vaci de lapte, pentru că tema a fost aleasă sănătatea vacii de lapte, o temă importantă și pentru fermierul, nu? Familia Băcu, ferma cu omenie la care ne deschis porțile, dar fermierii undeva plecând de la 30 de vaci, pentru că am vorbit de niște sisteme de digitalizare care poate pentru unii reprezintă un cost mai mare pe care nu și-l permit și atunci și este o noutate, va deveni un rău necesar, ca să glumim, dar dacă nu și-l permit în acest moment, poate n-au venit. Ne-am adresat celor care au undeva, cum spuneam, de la 30 de vaci în sus, au fost fermieri care au și 400 de vaci, au venit să se intereseze, dar avem și fermieri mai mici din zona de munte care au vrut să vadă despre ce este vorba, pentru că nu am vorbit și de managementul reproducției, adică foarte mult conținut. Cât am stat în fața vitrinei dumneavoastră, am văzut mai multe denumiri, pachetul de acasă și de la ferma cu omenie. De ce? Cum s-a ajuns la numele de la ferma cu omenie și pachetul de acasă? Pachetul de acasă a fost un brand construit strategic pentru românii din diasporă. Adică pachet de acasă primeam pe vremuri de la bunici, de la părinți și l-am făcut în concordanță cu emoțiile alea că e fain să primești un pachet de acasă și atunci ne-am gândit că e fain să ai un pachet de acasă la accesibil, mai aproape de tine dacă ești plecat din țară. De cei de la ferma cu omenie, are o istorie mai lungă brandul ăsta. De la ferma e un brand care a început acum vreo 12 ani și am avut un proces de rebranding, s-a transformat în de la ferma cu omenie, că am analizat cu mare atenție ce avem noi în compania asta și atunci... E una dintre valori puse în titlu. Hai să zicem principala. Dar am verificat dacă putem să ne punem pe brand, pe etichetă, imaginea fermei. Noi avem o fermă bună, e de 30 de ani, e o fermă funcțională, eficientă, avem grijă de animale, avem oameni buni.
Dar nu e o fermă la poalele Alpilor, știi? Da. Să fie muntele de desubt. Și apoi multe companii care vând mâncare se mândresc cu tehnologia. Avem o tehnologie ok, facem mâncare după cu utilaje moderne, dar nu e ceva revoluționar. Adică și alții au tehnologia asta. Tot noi era depus că, pe site că ce tehnologie extraordinară avem. Și ne-am dat seama că cea mai de valoare, cea mai mare avere a noastră e omenia. Că așa ne purtăm noi între colegi cu omenie, că așa avem grijă de animale cu omenie, că așa facem lucrurile cu omenie și am zis că asta e depus pe perete și pe etichetă și că ne dorim ca în următorii ani și la următoarea generație asta să fie ținut minte, că asta nu se negociază omenia. Cum se face această monitorizare? Iată, vorbim deja în agricultură de foarte mult timp de senzor. Senzor pe mașini, senzor pe utilaje. A venit rândul zootehniei să primească senzori. Să știți că animalele poartă senzori înaintea omului. Începutul acestor senzori sunt undeva în anii 80-90, când vacilor le era aplicat un pedometru, acesta număra pașii, iar pe baza numărului de pași se putea face o apreciere generală a sănătății, să spunem așa. Dacă animalul se mișcă, e tot ok. Dacă animalul nu se mișcă, animalul nu este ok. Are o problemă, da. În ziua de astăzi, senzorii sunt capabili să monitorizeze câte minute mănâncă vaca, mișcări specifice ale animalului. Animalul meu se plimbă, animalul meu aleargă, animalul meu se odihnește, animalul meu are mișcări specifice de călduri, sare pe alte animale, este sărit de către alte animale. Îmi monitorizează câte minute rumegă vaca pe zi. Toate aceste informații și multe alte informații, toate aceste informații aduse într-un algoritm foarte avansat, poate să ofere niște informații precise fermierului în tot ceea ce înseamnă sănătate și reproducție. Din câte am înțeles din prezentarea dumneavoastră, avem trei pachete pentru zootehniști. În ce constau și cum se accesează ele? Sunt trei niveluri, într-adevăr. Aplicația este o aplicație. Aplicația are trei niveluri, senzorul este același, totul se întâmplă în cloud și în funcție de alegerea fermierului, aplicația se încarcă pe senzor absolut prin cloud. Deci nu trebuie făcut nicio manevră, nu trebuie făcut nimic specific, fermierul decide la ce animal, ce aplicație, ce senzor va aplica. Unde vom monta acești senzori? Senzorii, cel mai frecvent, fermierul optează pentru senzorul care se montează pe gât, adică tip colier, dar mai există un tip de senzor, acest tip, care este ear tag, în engleză tag de ureche. Ambii senzori fac exact același tip de servicii pentru fermier, doar din cauza dimensiunilor diferite, cel colier, tip colier, are o viață mult mai lungă de activitate. Ei, e clar, e senzor să nu fie prea sensibil. Cât vor rezista astfel de senzori? Ca și sensibilitate, dacă vorbim de sensibilitate la șocuri sau la lovituri, ei sunt foarte, sunt clădiți și făcuți pentru vaci, pentru fermă, pentru a atinge metale și fronturi de furajare și așa mai departe. Ei sunt foarte robuși, foarte rezistenți, iar viața de funcționare a lor este minim 7-8 ani la cei de gât, iar varianta de ureche undeva la 5 ani de zile. Este legat acest senzor de sănătatea animalelor și mai ulterior de sănătatea produsului lapte și produse din lapte? Absolut, absolut. Fermierul este tot mai presat în condițiile pe care le-am menționat anterior, cu o lipsă tot mai mare și mai acută de forță de muncă, el trebuie să fie în același timp și mai performant. Singura lui opțiune este să-și ușureze munca. Acest senzor, dacă îi oferă fermierului o alarmă de sănătate într-o suferință subclinică, animalul respectiv de foarte multe ori nici măcar nu ajunge în tratament medicamentos. Adică animalul este depistat din timp, ceva nu este în regulă cu el, iar veterinarul împreună cu fermierul, printr-o simplă schimbare de rație sau o aplicare de vitamine energizante animalului, îl recuperează înainte să se ajungă la antibiotice, hormoni sau alte tratamente complexe și costisitoare. Când vorbim de antibiotice, deja calitatea, inclusiv a animalului, a carcasei la final, scade, iar calitatea laptelui indiscutabil este un lapte irecuperabil, deci laptele cu antibiotic nu poate fi folosit în procesare.
așa cum cred că și nouă ni se întâmplă dacă am schimbat un telefon, dacă cumva softul telefonului nostru a fost updatat, să ne fie un pic dificil. Cât de ușor le va fi oamenilor să lucreze cu un astfel de soft? Consider că fermierii se descurcă extrem de ușor cu acest sistem. Este o aplicație dincolo de cuvântul prietenesc. Orice copil, orice om neinstruit, dacă deschide aplicația, are imagini sugestive, dacă animalul dacă e în călduri, sunt două vaci care se încalecă, dacă e o fătare, e un cărucior de copil, dacă e o naștere, e un tort cu o lumânare. Deci imaginele sunt foarte sugestive, foarte ușor de interpretat și dacă softul ar fi în limba japoneză, înțelege exact ce se întâmplă cu animalul respectiv și cu cirea data. Am văzut foarte mulți fermieri dornici să vină să viziteze celelalte ferme. Nu m-aș fi gândit că foarte mulți colegi doresc să vadă fabrica de lapte și ferma. Ce partener ați ales atunci când v-ați gândit să aduceți tehnologia mai aproape de zootehniști? Noi lucrăm cu partenerul MSD Animal Health. În pandemie, ca să spun povestea pe scurt, știi că nemai făcând evenimente, ne-am gândit care sunt variantele prin care putem să fim aproape de fermieri în continuare, să ținem legătura cu ei. Invadat a fost online-ul, să pot facem un pic așa poveste. Și la un moment dat nu mai înțelegea nimeni ce-i cu online-ul. Atunci am cu un partener, cu Asociația Aber din Angus România, care avem o relație de colaborare foarte bună. Ei au organizat la Agraria prima licitație de Angus din România. Ne-am întâlnit și am spus cu domnul Tominog, am spus ce putem să facem ca să fim aproape de fermieri și s-a născut ora de zootehnie. Ora de zootehnie în online, evident, în anul 2021, dacă ne gândim la perioada cu COVID. Oamenii se tem să pună întrebări, să nu se facă de râs, deși au nevoie de foarte multe informații. A fost un eveniment cu circuit închis, cu fermieri care s-au înregistrat și care undeva în jur de 500 de fermieri au participat la aceste ședințe. Acum le facem și live. Primele două vor fi la Agraria. Deci ora de zootehnie împreună cu partenerul, primul partener, cei cu care am pornit la drum, Asociația Aber din Angus România și pe oi cu păstorul Crișana de la Arad. Le vom face și live, pentru că este important să ne și vedem. Un lucru foarte important s-a întâmplat la Angus. Noi am creat grupuri de WhatsApp care am comunicat, oamenii au pus întrebări, le-am comunicat medicilor veterinari. Ne referim proiectul la început tot cu MSD Animal Health. O asociație are foarte mulți membri, nu se cunosc toți. Dar deja unii dintre ei, prin intermediul grupurilor de WhatsApp create, au putut să comunice mai bine, s-au cunoscut, au început o comunicare. Deci s-au creat comunități de fermieri, ceea ce este foarte important, nu numai într-o zonă, dar pe toată țara. Același lucru am pornit acum cu păstorul Crișana, prevenție sanitar-veterinară. Și în decursul timpului, din discuțiile avute cu asociațiile, am identificat 4 teme importante, care sunt foarte interesante pentru ei, pentru că la final ne gândim la profitabilitate, rentabilitate, nu? Până la urmă tot la bani, totul duce spre partea financiară. Și am identificat împreună cu colegii de la Aber din Angus România 4 tematici mari. Este vorba de prevenție sanitar-veterinară. Erau fermieri care spuneau că viței la naștere și ar vrea să învețe și să vadă de ce se întâmplă acest lucru, pentru că valoarea unui vițel este destul de mare. Pe urmă au apărut discuții legate de ce nu ne mai plătește restaurantul, de exemplu, carnea, pentru că poate nu e suficient de marmorată și atunci ai nevoie să vedem, să lucrăm la nutriție. Și următorul modul va fi pe nutriție și managementul pășunilor, pentru că sunt oarecum legate. Încercăm să nu facem prezentări de firmă, nu mai ascultă nimeni o prezentare pură de firmă. Încercăm să prezentăm principii, cum trebuie făcut, adică oamenii să învețe, să știe cine face prezentarea, da? De la ce firmă, de la ce companie, pot să ia legătura ulterior cu firmele respective, dar ideea este că noi... Să învețe un principiu, nu neapărat principiu. Numele unor companii. Exact, nu numele unor companii. Al treilea modul se referă la genetică, pentru că e un lucru important, nu? Vorbeam și aici de casă, masă, nu? Cum era? Casă, masă, rasă. Și ultimul, evident, inevitabil, este legat de bani. Bani, consultanță și acolo suntem încă în discuții să găsim cea mai bună metodă, să nu mai facem prezentări pur și simplu legate de subvenții sau despre, nu știu, PNS sau despre PNRR sau lumea deja nu
că e sătulă, dar sunt foarte multe discuții probabil la general, dar nu sunt la concret. Și pentru că vorbeam despre ora de zootehnie, pe care am început, așa cum spuneam, în parteneriat cu Asociația Aberdeen Angus România și cu MSD Animal Health, nu putem să nu menționăm un brand interesant, important, cunoscut, foarte cunoscut în România, Alflex. Este vorba de compania Alflex România, pe care toată lumea o cunoaște, vinde principal crotalii, dar probabil nu numai. Și de fiecare dată alături de noi, la ora de zootehnie, domnul Ovidiu Bârgu, cu cele mai noi informații legate de aceste subiecte. Și eu sper să continuăm aceste proiecte interesante, mai ales că MSD Animal Health va participa și la Agraria anul acesta și vorbeam, bineînțeles, și de Agraria, un tur în ferma de bovine de carne. Ce credeți că îi așteaptă în viitor pe zootehniști în ce înseamnă dezvoltarea animalelor? Pentru că de-aia adevărat, nu putem influența nici măcar prețul laptelui. Nimic din tot ce se întâmplă în jurul lor nu poate fi influențat. Iată că există companii ca dumneavoastră care spun că îi pot ajuta. Da, e greu să anticipezi viitorul din punct de vedere al comerțului, al produsului care intră în fermă, iasă din fermă. Aici ține foarte mult de politica agrară a țării sau a regiunii sau a continentului. Dar dacă vorbim de moduri în care fermierul să-și ușureze activitatea, să-și ușureze modul de acțiune, de decizie în fermă, cu siguranță și acest sistem și multe alte sisteme, inclusiv legate de tractoare, de utilaje, vin în sprijinul și ajutorul lui. Și vă confirm cu siguranță că sunt extraordinar de deschiși la către aceste aplicații și le mânuiesc și le folosesc cu o îndemânare fantastică. De care produs sunteți cel mai mândru? Dacă sunt un client, vin la dumneavoastră, ce îmi puneți prima oară pe masă? An de zile am pus brânză de Bordeaux. Cred că am vorbit despre brânză de Bordeaux și ne-am dorit să fim cei mai buni la brânză de Bordeaux vreo 10 ani. Și am reușit să fim buni, dar n-am reușit să fim lideri de piață. Ne-am poziționat premium și atunci e greu să fii cu un produs premium lider de piață, dar încă provocarea rămâne acolo și ne-o dorim. Cred eu din tot sufletul că brânza de Bordeaux e cea mai reprezentativă pentru România și astăzi v-am pus telemea proaspătă și am schimbat în anul trecut strategia companiei și am muncit mult la asta și ne dorim să devenim foarte buni local în următorii 3 ani și să vindem produse proaspete. Unde reușiți să vindeți, în afară de piețele din străinătate, exportul, și v-aș ruga să-mi spuneți care sunt țările și cine sunt cumpărătorii, dacă înțelegem în supermarketurile românești, iată în Europa unde vindeți? În Europa vindem în piața etnică, adică acolo unde sunt români, bulgari, polonezi, emigranți de 2-3 generații, acolo vindem și noi. În sensul că, dacă dau un exemplu, în Franța, nu o să vindem francezilor de la țară, care mănâncă numai de lei din sat oricum. Vindem în comunitățile unde sunt est-europeni. Est-europenii au, în general, cam același fel de brânză și suntem compatibili unii cu alții. Și într-unele țări avem clienți ruși, într-unele clienți români, într-unul clienți bulgari. De obicei sunt depozite românești. Și tipul acesta de consumator a cerut și un alt fel de produs? Adică din ceea ce făceați ați schimbat ceva pe bandă? Ei nu. Ei ne cer ce au mâncat în România în momentul în care au plecat. Ei nu cumpără de la noi ca să-și acopere o nevoie de foame, ci ca să-și acopere un dor de casă. Și asta e ceea ce vindem noi acolo, știi? Și atunci, cu cât sunt mai autentice produsele, cu atât au mai mult succes acolo. Și în ceea ce privește viitorul, următorii 3 ani, ne dorim foarte tare să vindem produse proaspete. Ne-am dat seama că nișa de produse proaspete e potrivită pentru noi. Ne dorim să vindem mult din magazinul fermei, să ne aducem clienții aici. Ne dorim să vindem online din magazinul fermei. Adică dacă ai venit odată în vizită, poate cu copii, poate cu familia, poate cu un prieten și ai gustat la noi, ai mâncat, ai făcut cumpărături și îți place, să poți să-ți trimit în continuare același produs cu aceeași prospețime de acasă în 24 de ore. Și ne-am dorit tare mult asta și acum a devenit realitate și ne dorim foarte mult ca în următorii 3 ani să fim cunoscuți foarte bine în piața locală, Cluj, Mureș, Alba. Adică
să fim buni la noi acasă și să vindem foarte proaspăt, ceea ce nu se poate în supermarket, nu se poate în retail-ul modern, datorită logisticii, transportului, camionul, depozitarea. Vrem să facem aici o distribuție directă și să fim foarte rapizi și să ajungă în 3 ani consumatorul să poată cumpăra în oricare dintre astea 3 orașe brânză produsă astăzi, se poate cumpăra astăzi. Asta înseamnă schimbarea gamei de produse? Eu i-aș zice îmbunătățirea gamei de produse. Avem și în momentul ăsta produse proaspete, vindem telemea puțin sărată, unul dintre cele mai vândute produse ale noastre, brânza proaspătă de vaci o vindem foarte bine. Ne dorim în viitor să avem și urdă, să completăm gama asta de produse românești și urda iarăși un produs care nu-i bun decât proaspăt. Evenimentul de astăzi, fiind primul eveniment, a reunit un număr mai mare de persoane. Dorința noastră este să ne reducem undeva în jur de 50, poate chiar mai puțin. Vom face mai multe dacă e nevoie, dar în ideea de a putea să comunice, adică să fie ca un real workshop sau o discuție pur și simplu interactivă, nu prezentare de film, o discuție din care fermierii să rămână cu cât se poate de multă informație. Am văzut în prezentarea de astăzi Marius, cel care se ocupă de sănătatea animalelor în ferma Ganea, folosește acest sistem. Puteți să ne spuneți cum ați intrat în relație și care sunt momentele în care un astfel de om se convinge de inteligența senzorului? De obicei, fermierii se informează în cadrul expoziției. Unii de la alții, foarte exact. Dar informația primară care ajunge la ei, în general, este prin media și prin expozițiile, în special internaționale. Acești senzori sunt folosiți în vest de peste 15 ani. Unde? Care sunt principalele? Originea lui este Israel. Cel mai mare procent de răspândire în ferme sunt țările nordice, Germania, Olanda. Unde Danemarca, există efective mari? Danemarca este, cred că, fruntea listei. O țară mică, dar care are o coerență foarte, foarte clară în politica agrară și în politica fermei. Au văzut potențialul acestui senzor în primele momente când a apărut pe piață. L-au implementat, este conectat direct la Sistemul Național de Evidență Animalelor. Au fost primii. Nu e animal fără un senzor, cred, acolo. Aproape, aproape. Referitor la modul în care fermierii noștri se informează sau cum ajunge acest senzor la ei sau această idee la ei, în primul rând expoziții, întâlniri cu alți fermieri, discuții, iar dacă este de specialitate un inginer zootehnic sau medic veterinar și îl dorește imediat, pentru că își dă seama că este de mare ajutor. Tot în prezentarea de astăzi am văzut că ați îndemnat audiența să aibă încredere. Odată ce a avut acest senzor și l-a remontat, să aibă încredere în el. Unde sunt dubiile? Suntem foarte obișnuiți să luăm decizii pe baza experienței noastre. Unui fermier care face fermă de 40-30 de ani este foarte greu să-i spui... Știe senzorul mai bine. Replica este, băiete, eu fac fermă de 30 de ani, îmi spui tu mie cum... Dar, de fapt, slăbiciunea noastră exact aici stă. Noi nu avem posibilitatea fizică să urmărim acel animal continuu. Când avem o fermă de câteva sute, deja când trec de 70 de animale, fermierul deja începe să piardă controlul individual al animalelor. În momentul în care fermierul are un asistent care e neobosit, singurul lucru trebuie baterie, nu are Paști, Crăciun, Revelion, nu-i trebuie salar, nu-i trebuie nimic decât o baterie. Acest senzor îi oferă informația completă legat de animalul lui. Cu siguranță va fi un mare plus. Agraria on tour. Speranța mea mâine, da? Și pentru mâine și care percepția mea este că noi, ca de obicei, ne deschidem porțile și primim pe toată lumea în vizită, așa cum facem de obicei. Noi primim și concurența în vizită. De ce facem asta? Pentru că eu cred că în orice conversație este o învățătură. Și mâine, din punctul meu de vedere, o să am multe de învățat. O să am conversații cu peste 100 de fermieri care vin la noi acasă. Și asta îmi doresc eu de la ziua de mâine. Asta e intenția pe care mi-am pus-o pentru ziua de mâine, să cunosc niște oameni minunați și să învăț lucruri de la ei.
cred că cu aceeași intenție vin și ei. Să ne vadă, să ne cunoască, să socializăm și să învățăm unii de la alții. Eu cred că e o perioadă în care vremurile sunt tulburi, cred că sunt provocări noi de care n-am mai auzit până acum, care apar, vin, ne sperie câteodată, ne schimbă viața și eu cred că în momentele astea e foarte important să fim împreună. Eu cred că e foarte important ca fermieri procesatori, fermieri, vecin, să ne ajutăm un pic, să facem business un pic, să ne gândim cum putem trece peste perioadele astea tulburi și cred că mâine e un eveniment dedicat fermei și fermierilor, tehnologiei din fermă, dar și omeniei. Ce învățăm mâine despre sănătatea animalului? Pentru că e una dintre cele mai importante. Eu sper că învățăm cum să avem grijă mai bine de animale. Cu tehnologie, cu bătaie de cap mai puțină, să primim informații din timp atunci când nu se simt bine, că încă nu le știm, citi gândurile, dar putem să vedem prin niște aplicații că nu se simt chiar bine. Să le știm temperatura, să le știm semnele de năcaz și atunci putem să luăm acțiuni când nu-i prea târziu și să avem un management al fermei profesionist. Eu una sunt convinsă și sunt conștientă că e foarte necesar un astfel de senzor în orice fermă. O să vă întreb ce oprește un fermier care a fost prezent astăzi aici să achiziționeze. E vorba de preț? Avem un prag? Poate fi un prag psihologic. Da. Cu siguranță, după cum v-am spus și în prezentare, sunt colegi veterinari care au impresia că acest senzor îi înlocuiește în fermă, dar din contră ajutorul lui este ca și un asistent veterinar care îi șoptește, du-te acum la vaca aia și deja înainte să ajungă în fermă poate să-și facă o idee cam ce suferință are animalul, să-și pregătească inclusiv trusa cu care pleacă spre fermă în funcție de ce grafice are, ce suferințe crede că există animalul. Există această barieră psihologică. Bariera comercială va exista întotdeauna. Nu cred că este bariera reală a deciziei finale. Disponibilitatea banilor poate să fie optimizată sau poate să fie corectată printr-o achiziție parțială. De exemplu, în această fermă avem undeva la 500 de capete, dar au doar 130 de senzori. Au știut că importanța lui este acum, am nevoie, și a instalat senzorii doar pe animalele cu risc maxim, adică vacile fresh, proaspăt fătate, dar în fiecare lună își achiziționează 30, 10, 20 de senzori și evoluția sau investiția va avea un ritm natural, gradual, dar în același timp are backup în fermă. Deci nu a început cu o investiție maximă, completă, din ziua 1, ci a început cu un minim care să-l ajute să-și aducă efortul în fermă și bunăstarea animalelor la un nivel minim, după care își crește numărul de senzori în fermă. Cum am menționat și la început, da, acele trei niveluri de aplicații, starter, adică reproducție, sănătate și fermă, cum a zis și Marius. Fermierii optează pentru varianta starter, pentru juninci, pentru că principala problemă la juninci este depistarea timpurie a căldurilor sau momentului optim de sămânzare. Nu pentru că ele nu manifestă, pentru că fermierul nu prea oferă atenție grupului de juninci, nu prea trece prin zona aceea de grajd. Animalele vor manifestă călduri exact ca și vacile adulte, doar că le depistează mai greu pentru că nu are atâtea minute pe zi în acea zona grajdului cum are în zona vacilor de lapte. Imediat după această idee de starter în zona junincilor, fermierul se gândește deja la sănătate în zona vacilor de lapte. Iar dacă are un veterinar care îl asistă la interval de câteva zile în fermă, deja cu siguranță se uită la varianta premium și vă spun sigur că marea majoritate se duc pe varianta premium din ziua 1. Diferențele undeva la 35-40 de euro între cele două, prima și ultima variantă, de multe ori fermierul spune că valoarea vacii mele este mult mai mare decât cei 38 sau 40 de euro diferență între cele două tipuri de senzor. Nu există, să răspund complet la întrebare, nu există senzori diferiți pentru tineret, pentru adulte, există algoritm sau soft diferit. Deci
același senzor, dacă îl punem unei vițele la 6 luni sau la 4 luni de viață, acest senzor se poate duce odată cu animalul până la batorizare peste 8-9 ani, atâta timp cât senzorul are baterie și vaca este prezentă în fermă. Ați ales dumneavoastră să faceți? La un moment dat ați plecat din această afacere și v-ați dus să faceți altceva. Dacă ce ați eu, ales? Eu m-am retras într-o activitate pe care, fiind inginer zootehnist, am scăs să fac o creștere a păsărilor. Creșterea puicuțelor de ouă. Puicuțele de ouă, tineret pentru obținerea ouălor. Și le vând, eu aduc puicuțele de o zi din 2-3 incubații din Europa, de diverse culori, și le încep să le vând de la 12 săptămâni, le vând la ferme mici, private sau la producători. Este o afacere locală asta? Este o afacere locală, dar să știți că se mai ocupă în țara asta mulți de ceea sunt ce convins. Fac eu. Eu în 2010 am fost la un târg la Hanovra și m-am dus cu fiică mea și cu încă cineva. Hai să începem activitatea asta. O activitate mică cu... Cu cât ați început, da? Ce să zic, am adus prima dată vreo 10.000 de puicuțe, acum cresc destul de multe pe serii pe an, în jur de 100.000 pe an. Credeți că ce ați început dumneavoastră atunci, sau aici, sau la puicuțe, s-ar mai putea începe în ziua de astăzi? Și dacă este un genul de afacere pe care o puteți lăsa moștenire? Eu zic că se poate, deci poate, numai că cineva trebuie să se ocupe cineva care îi place. Deci se poate, oricând se poate, afacerea și asta cu vacile și, da, cu, da, și cea cu păsările, se poate, oricum pot să încep de la zero. Piața nu e suprasaturată. Nu e suprasaturată. Numai că există niște, cum să vă spun eu... Piedici, probleme? Mici piedici. Cum ar fi? Mici piedici, adică trebuie să fim noi mai catolici decât papa. Ce înseamnă afacerile de familie? Ce înseamnă să ai curaj să fii întreprinzător în ziua de azi în România? Știm cu toții ce înseamnă la ora asta, da, societatea. Da, să dai salarii, să ai gândul salariilor de 2 ori pe lună. Asta e câți foarte... angajați aveți? 15. Ultima întrebare mai am și este legată de următorul pas al Agraria on Tour. Unde credeți că va fi? Noi am stabilit locul, încă n-am primit ok, am primit ok, dar nu ok să-l spun momentan până nu pregătim. Colegii de la MSD Animal Health au o practică foarte interesantă și pe care o consider chiar bună pentru fermieri în sensul următor. Sensaburile despre care am vorbit, sistemul despre care am vorbit astăzi, despre care ei au vorbit astăzi aici la Agraria un tur, merită testat înainte, poate. Și mulți care vor să facă această investiție se gândesc, nu? Este o investiție mare, mică, nu este discuția aici, este o investiție. Și te gândești, investesc, dar cum aș putea să văd ce face? Și au un număr de... ferme pilot? Nu, un număr de echipamente. Așa. Pe care le închiriază pur și simplu spre testare. Deci nu le închiriază cu bani, deci test le dau drive spre testare. Exact, un fel de test drive de la mașină. Da. Și vor pleca ferma următoare, este o fermă de vaci de carne din Ardeal, care îl va testa undeva în jur de 3 luni. Deci sperăm să reușim să aducem cât mai aproape de fermieri și mai aproape decât în curtea lor nu avem unde, informații, inovații. Trebuie să spun că astăzi am mai primit două cereri să facem Agraria un tur și cred că pot să îl menționez pe prietenul meu Călin Zanc de la Asociația Crescătorilor de Bivol din Transilvania. Călin Zanc are un nou brand, Țarina, pe care l-a lansat anul trecut la Agraria și care a fost testat în Germania în anul 2021. A obținut medalie de aur la brânza de oaie, am obținut și medalie de argint la brânza de bivoliță și își propune să obțină aur la bivoliță pentru că este foarte bun la bivoliță și vom testa în același timp, în afară de brânza lui Călin, și produse care se potrivesc cu brânza, cum ar fi, de exemplu, uleiul presat la rece. Vorbim de producători locali și unul dintre ei este Luna Solai, dacă am voie să spun. Avem și câteva branduri de vin, deci românesc, și de asemenea carne.
Încercăm să creăm un portofoliu. Ce înseamnă această certificare? Colegii din Germania, din 1885, certifică produse, sunt peste 30.000 de produse certificate anual. Este o certificare organoleptică și chimică, chimică fiind realizată în laboratoare de specialitate, cu care DLG în Germania este partener. Practic este o dovadă, o creștere a încrederii consumatorului în aceste produse, o siguranță, da. Și nu facem numai în Germania acest lucru, experți din Germania s-au deplasat în Japonia și se testează în Japonia produse cu ajutorul experților din Germania. Există chiar manuale diferite, pentru că un consumator, de exemplu, de brânzeturi din Germania are alte gusturi și există un manual pe cum anume apreciezi brânzeturile din Germania comparativ cu brânzeturile din Franța, despre care nu țara tuturor posibilităților legate de brânză. Deci vom încerca să continuăm cu aceste testări. Discuțiile sunt destul de... au avut loc discuții cu Universitatea de Științe Agricole și Medicină Veterinară din Cluj pentru a face aceste testări aici, în România, la Cluj. Dacă Călin ar fi aici, ar povesti, sper, sau, mă rog, m-ar lăsa pe mine să spun cum a ajuns brânza lui la Frankfurt. Am primit de la o firmă de transport oferta, nu financiarul ne-a îngrijorat, ci faptul că dura, nu știu, 4 zile și nu-și asumau că brânza ar putea să ajungă în condiții corespunzătoare la destinație. Și atunci Călin Zhang s-a urcat cu brânza în avion și am ajuns la Frankfurt, unde am preluat eu brânza și de acolo am dus-o la testare. Da. Și a luat aur. Este o tehnică complicată, nu oricine și-o permite și ne dorim să facem acest lucru în România. Începem la Cluj, pentru că vorbim și de zona unde producătorii locali sunt în număr mult mai mare decât în zona de sud, de exemplu. O grămadă de proiecte frumoase. Vă dorim mult succes de LG Intermarketing. Sperăm să ne vedem la următoarea. Pe canapeaua roșie, pentru că am un microfon roșu. Împreună cu Gabi și cu Euroferma vom continua canapeaua la evenimentele viitoare. Încă n-am vorbit detalii, dar le stabilim. Luăm un pahar de lapte și discutăm. Da. Să cântăm și de acest bursanitar.